Bună ziua și bine v-am găsit la Radio TV Artis. Ediția de astăzi a emisiunii Să călătorim în România va fi una mai specială, pentru că suntem într-o lună specială, luna februarie, luna iubirii. De aceea am ales și un loc special. Nu suntem nici în Belgia, nici în România, dar probabil într-unul dintre cele mai romantice locuri din Europa. Dacă l-ați recunoscut, vă rog să-mi lăsați în comentarii. După cum spuneam, ediția de astăzi a emisiunii Să călătorim în România va fi puțin mai specială, diferită de alte emisiuni realizate până acum, care aveau ca scop prezentarea unei regiuni aparte sau unui oraș sau unui loc frumos din România. Acum suntem la sfârșitul lunii februarie, urmează luna martie, lună dedicată femeii, cu foarte multe activități, de altfel, la care vă invit să participați în cadrul Casei de Cultură Belgo-Române Artis. Și deci, această emisiune va fi și ea dedicată, în mod special, femeii, dedicată frumuseții și, bineînțeles, dedicată tradițiilor. Avem aici câteva fotografii realizate de Stéphane Dubois în cadrul unui eveniment de modă, Fairic Fashion Week, care are loc în fiecare an la Sibiu și în care, după cum vedeți în aceste imagini, ea tradițională și portul tradițional românesc au fost puse pe loc de cinste și purtate cu multă grație de manechine profesionale. Însă, portul românesc, frumusețea acestor costume tradiționale, nu este neapărat purtat numai de manechine sau pe podiumul evenimentelor de modă, ci, din fericire, încă se mai poartă în zilele de sărbătoare, încă se mai poartă când sătenii merg la biserică sau la evenimente speciale, cum ar fi nunțile sau botezurile. Și asta este un motiv de mândrie, aș spune eu, pentru că puține locuri din Europa încă mai păstrează vii aceste tradiții atât de frumoase. Aici aveți câteva imagini din satul Ciocănești, sat situat în Bucovina, în nord-estul României, sat care păstrează nu doar costumele, ci și foarte multe tradiții frumoase legate de folclor, legate de încondeierea ouălor și care, după cum vedeți, are și foarte mulți săteni frumoși și mândri de portul lor popular. Mergem acum și în alte zone din România, pentru că costumul și frumusețea femeilor care îl poartă se întâlnește la tot locul în țara noastră. Aici probabil ați recunoscut Maramureșul și vă spuneam că aceste costume sunt purtate la marile evenimente. Aici vedeți câteva fotografii de la o nuntă tradițională din Maramureș. Am avut norocul anul acesta să ne aflăm în acea zonă și după 15 august sunt foarte, foarte multe nunți. Aici, altă regiune, am vrut să vă arăt că toată România posedă asemenea comori. Aici este vorba de zona Balatului și de un festival foarte frumos care are loc la Timișoara și care se numește Festivalul Inimilor. Și încheiem cu câteva fotografii din nou realizate la Fairic Fashion Week, în care vedeți că tradițiile și costumul nostru tradițional sunt și astăzi sursă de inspirație pentru designeri contemporani. Aceasta a fost ediția mai specială dedicată Dragobetelui, dar și celorlalte sărbători de primăvară, 1 martie și 8 martie. Aici se încheie ediția noastră de Dragobete. Eu vă doresc să fiți iubiți și să iubiți tot anul. Pe curând!